Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Vărsător. Începem prima parte cu tranzitele astrologice și apoi vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Știu că suntem în întârziere, însă să știți că luna martie este una mai lejeră pentru toată lumea. Nu și pentru mine. Am fost chiar foarte, foarte ocupată. Dar pentru voi nu este cazul. Este o lună în care se reactivează tema valorii personale și a transformării emoționale. Se activează casele a doua și a opta, adică axa fizică-metafizică, axa banilor, una dintre cele mai sensibile axe ale astrologiei, pentru că asta vorbește despre ceea ce ai tu și ceea ce împarți cu ceilalți. Este axa dintre siguranța materială și vulnerabilitatea emoțională. Este un foarte bun prilej prin care puteți înțelege mai profund ce înseamnă stabilitate reală. Și anume nu doar bani sau resurse, ci siguranța interioară că meritați. La începutul lunii, Marte, planeta acțiunii, și-a început tranzitul prin Pești în casa a doua. Iar această casă ne vorbește exact despre asta: banii proprii, stima de sine, resursele personale, valoarea personală și modul în care ne câștigăm existența. Când Marte, care este planeta acțiunii, intră aici, energia se mută către acțiune financiară și afirmarea valorii personale. Dar pentru că voi aveți casa a doua în Pești, în acest arhetip, motivația nu este pur materială. În cazul vostru, munca este important să aibă și sens emoțional sau spiritual. Să vă placă ceea ce faceți, să nu fie doar un simplu loc de muncă. Pot apărea dorința de a câștiga mai mulți bani, nevoia de independență financiară, impulsul de a investi energie într-un proiect personal. Peștii sunt un arhetip eteric, confuz, dar și foarte norocos, să știți. Iar Marte aici va scoate la suprafață și o întrebare extrem de importantă: cât valorează munca ta și cât de mult o recunoști tu însuți sau însăți. Adică te evaluezi corect, spre exemplu, în piața muncii atunci când îți oferi serviciile, da sau nu. În funcție de răspuns, ideal ar fi să faci ajustările necesare. Tot la început de lună am avut eclipsa de lună din Fecioară. Pentru voi a activat casa a opta, care are legătură cu fricile, cu intimitatea, cu resursele împărțite cu ceilalți. Este una dintre cele mai profunde zone astrologice. De asemenea, tot în casa 8 regăsim datoriile, taxele, impozitele, transformarea psihologică, banii veniți de la ceilalți prin investiții, prin venituri pasive, atașamentele și fricile. O eclipsă aici poate fi o realizare importantă legată de control, vulnerabilitate și dependență emoțională, pentru că ea aduce o culminare. Și în acest sens pot apărea clarificări în relațiile financiare sau emoționale cu ceilalți. Finalul unui atașament toxic, finalul unei frici legate de bani, conștientizarea unei frici interioare care vă apasă la nivel psihologic. Iar asta vă poate aduce un soi de eliberare psihologică, un soi de eliberare dintr-o constrângere. Este locul unde lăsăm în urmă o formă veche de atașament și putem prinde mai mult curaj, putem căpăta mai multă stabilitate. Venus și-a început și ea tranzitul prin Berbec, a activat casa a treia, casă care reprezintă comunicarea, gândirea, drumurile pe distanțe scurte, mentalitatea, frații sau rudele. Iar Venus aici, o energie extrem de benefică, atrage magnetic lucruri bune. Pentru voi pot apărea conversații plăcute cu oamenii apropiați, inspirație intelectuală, dorința de a împărtăși idei, posibilitatea de a începe noi cursuri sau niște drumuri pe care acum le faceți cu sens. Este o perioadă extrem de benefică pentru proiecte pe care le puteți scrie, pentru comunicare sau pentru a învăța lucruri noi. Poate fi și o lună destul de agitată în care să fiți pe drumuri foarte mult. Jupiter își revine și el în mers direct în sfârșit, activează casa a șasea, iar această casă este zona vieții practice, muncă, rutină, sănătate, animale de companie. Jupiter în retrogradare posibil să fie adus o perioadă
de reflecție asupra modului în care munciți. Însă, în acest context, în acest moment, în mers direct, apar oportunități profesionale. Se poate îmbunătăți mediul de lucru, poate apărea dorința de a crea un stil de viață mai echilibrat sau nevoia de a vă ocupa și de sănătate, pentru că este o perioadă în care viața profesională începe să se stabilizeze. Ceva își poate reveni. Voi vă puteți reveni și fizic, dar și profesional. Avem lună nouă în Pești, ne întoarcem în casa a doua, iar acest eveniment marchează un nou început financiar sau la nivel de valoare, de stimă de sine. Vă poate aduce acest eveniment un proiect care produce venituri în plus, o schimbare a modului în care vă câștigați banii, un nou loc de muncă, o nouă perspectivă asupra valorii personale sau cum să puneți mai mult preț pe voi și pe timpul vostru. Însă casa a doua nu este doar despre bani, ci despre ceea ce meriți, ceea ce simți tu că meriți. Energia se schimbă, soarele își începe tranzitul prin Berbec, ne întoarcem în casa a treia, unde se activează comunicarea și gândirea. Este mai multă lumină aici, este mai multă activitate. Această perioadă este activă mental pentru voi din momentul în care începe sezonul berbecului, apar conversații importante, idei noi, întâlniri sau deplasări scurte, dar toate au ca sens dezvoltarea voastră și starea voastră de bine. Atenție la suprastimulare, la supra-solicitare, pentru că mintea devine mai alertă și mai orientată către acțiune. Mercur își reia mersul direct în Pești, pe zona casei a doua, unde a fost în retrogradare și unde a putut crea confuzie legată de bani, planuri financiare amânate, plăți amânate, incertitudine privind bugetul, iar acum că își revine în mers direct, lucrurile se clarifică. Devine mai ușor să iei decizii legate de venituri, de investiții, să faci economii, să fii atent la cheltuieli sau să ai acele conversații pe care poate doreai să le ai în legătură cu negocierile de salariu sau cu anumite negocieri. Spre sfârșitul acestei luni avem un aspect extrem de benefic care se formează între Saturn, Neptun și Pluton. Pluton este în Vărsător, Saturn și Neptun în Berbec. Pentru voi această energie activează comunicarea, activează drumurile cu sens, mentalitatea, dorința de a face lucruri noi, o revenire, planuri noi de viitor și toate acestea au legătură cu identitatea voastră. Este ca și când vă reveniți voi, reintrați în formă. Vă simțiți puternici, vă simțiți magnetici, simțiți că puteți face anumite lucruri, simțiți în sfârșit că meritați după o lungă perioadă de timp. Și nu în ultimul rând, la final de lună, Venus își începe tranzitul prin Taur, unul dintre semnele de domiciliu, vă activează casa a patra, iar acest final de lună vă găsește cu gânduri bune, cu energie bună. Pentru că Venus este zeița frumuseții și a iubirii, vine cu energie magnetică, benefică asupra familiei, asupra casei. Casa a patra, asta înseamnă casă, familie, rădăcinile emoționale, trecutul, părinții, sentimentul de siguranță și este extrem de benefică, de puternică fiind aici în domiciliu. Vă poate aduce armonie în familie, dorința de a crea un spațiu confortabil acasă, mai multă stabilitate. Ceva intră în armonie în relația cu părinții, vă reveniți la nivel financiar, lucrurile sunt bune în casa voastră, lucrurile pot fi liniștite după o lungă perioadă de timp. Este o gură de aer proaspăt și o lună mai lejeră pentru toată lumea. O lună în care puteți să vă dați seama unde aveți atașamente emoționale, dacă intrați în datorii, de ce se întâmplă acest lucru, de ce simțiți nevoia să cheltuiți bani atunci când nu este cazul, sau poate vă eliberați de o frică. Finalul lunii va aduce stabilitate, confort, liniște, ceea ce este excelent. Să vedem ce ne spune și tarotul. Ceva începe, ceva se aprinde, cu toate pânzele sus, cu toată forța înainte. Este o perioadă în care puteți respira, este o perioadă în care vă reveniți, vă reintrați în formă. Orice ar însemna asta pentru voi. Vă recăpătați forța, puterea. Magnetic. Voi sunteți unul dintre arhetipurile norocoase din zodiac, să știți. Apar dorințe noi. Vă duce cumva viața magnetică așa către locuri și oameni potriviți pentru voi, pentru ca voi
să primiți suport, sprijin și pentru ca voi să reușiți ceea ce vă doriți. Ideea este să fiți optimiști, să nu fiți pesimiști în această perioadă și să nu încercați să controlați niște lucruri doar din frica de a rămâne fără, pentru că vă recuperați, vă reveniți, vă reintrați în formă. Îl aveți pe vino încoace. Poate fi și o lună extrem de interesantă din punct de vedere amoros, în sensul bun, desigur. Iar aici avem bucurie, starea de bucurie, starea de a fi, o stimă de sine crescută, o încredere că vă ies lucrurile, că reușiți să progresați, să ajungeți acolo unde vă doriți, să discutați, să rezolvați situații care poate au fost complicate. Este o lună cu vorbă dulce, este o lună care vă favorizează, o lună în care puteți simți mierea, dulceața. Lucruri bune se întâmplă în această perioadă. Iar aici avem o răscruce de drumuri, în sensul în care aveți tranzite în casa 8-a și am vorbit despre frici, despre atașamente toxice, despre neputință. Aceasta este o perioadă în care să luați o hotărâre. Pot sau nu pot, merit sau nu merit. Și în funcție de convingerile voastre, așa va fi și viața. Practic, nu aveți altceva de făcut decât să decideți că sunteți bine, că puteți fi bine. Și de acolo totul se aranjează mai mult sau mai puțin de la sine. Să vedem ce ne spune și tarotul. Începuturi noi. Începuturi cu sens. Începuturi strategice. Planuri strategice. Care sigur că pot avea succes pe termen lung. Pe zona de relații, uite, este o perioadă în care vă reveniți, în care lucrurile se stabilizează puțin, mai ales în acele relații în care au existat provocări financiare. Veți vedea că toată luna, toată energia vă ajută și vă sprijină tocmai pentru ca voi să vă reveniți și tocmai pentru ca voi să fiți în armonie. Alții dintre voi aveți aici un puternic sentiment de abandon, iar această perioadă vă arată pe cine vă puteți baza, ce oameni sunt alături de voi și vă arată și un lucru extrem de important, că s-ar putea ca o lungă perioadă de timp să fi fost voi foarte subiectivi sau extrem de subiectivi. Această lună vă aduce și oportunitatea de a cunoaște pe cineva, vă aduce și prilejul de a vindeca o relație, revenirea, așa cum am menționat, la o etapă mai stabilă în relația pe care o aveți deja, iar unora dintre voi curajul de a vă separa, dacă sunteți în acel moment al relației. Fiecare pe drumul lui, fără durere, fără regrete. Stați așa că avem un intrus, un 3 de cupe, nu, un îndrăgostiții. O surpriză în zona de relații. Uite, o surpriză pe zona de relații. Lucrurile devin din ce în ce mai bune. Ori aveți un admirator secret, ori ceva prin partenerul vostru de viață se rezolvă, mai ales la nivel financiar, în cazul în care partenerii voștri de viață aveau provocări financiare. Acest spirit de echipă vă este benefic și vouă și partenerului de viață. 6 de cupe. O revenire. Pentru unii dintre voi este fix expresia fiul rătăcitor se întoarce acasă. Ori aveți o întâlnire cu familia extinsă, cu rudele, ori este vorba despre o revenire în relație, despre revenirea la nivel financiar, este mai multă liniște în casa voastră, ori în sfârșit se rezolvă ceva ce durează de foarte mult timp, ceva ce are legătură cu trecutul, acum, într-un moment sincronizat perfect, se rezolvă. Poate fi și în sfârșit știu cine mă iubește sau în sfârșit știu dacă cineva mă iubește. Și este o confirmare foarte, foarte interesantă. Uite, când Venus intră în Berbec, pe zona casei a treia, poate fi un lucru interesant, pentru că puteți cunoaște pe cineva într-o deplasare, puteți cunoaște pe cineva în mediul online sau în sfârșit aveți curajul să vorbiți tare despre ceea ce vă doare, aveți curajul să vorbiți
cu persoanele pe care le iubiți. Aveți curajul să cereți prețul corect pentru timpul vostru, pentru a fi remunerați pe măsură. La nivel financiar avem 9 de bâte, 6 de spade, pajul de spade și puterea, o revenire. După o perioadă de incertitudine sau după o perioadă în care v-ați restrâns la nivel financiar, această lună vă deschide posibilitatea unor noi oportunități. Apar niște proiecte noi și niște discuții extrem de benefice care vă repun pe voi într-o poziție de stabilitate și de putere. Poate fi vorba și despre faptul că reușiți să rezolvați ceva ce implică un imobil, casa. Poate fi vorba și despre faptul că în sfârșit vă reveniți și vă întoarceți la muncă. Sunteți mai puternici, este o transformare și revenirea este spectaculoasă, în forță. Aveți forță să faceți ceva, dar așa cum am spus, 50-50%, în funcție de ceea ce credeți, aia se va întâmpla. Regina de spade. Aveți nevoie de multă luciditate. Voi l-aveți pe Pluton în Vărsător, asta înseamnă că puteți fi puțin tranșanți, asta înseamnă că este un moment istoric în viața voastră în care ideal ar fi să nu mai luați lucrurile personal, ci să tratați viața ca pe un joc, să vă simțiți bine în pielea voastră și să vă apreciați corect. 2 de bâte. Discuții extrem de importante, extrem de strategice pentru viitorul vostru financiar și 10 de bâte, pentru că trebuie să vă eliberați de ceva, de o constrângere. Și împărăteasa, împăratul și împărăteasa, este o revenire spectaculoasă în această perioadă pentru voi. Este marea revenire, aș putea spune. Uite, în contextul în care ați avut parte de diverse șocuri sau tot ceea ce încercați să faceți, nu vă ieșea. De acum începând, vi se aliniază astrele. Ideea este să treceți și la acțiune, să puneți și în aplicare planurile sau gândurile pe care le aveți. De asemenea, pe zona de relație, dacă se stinsese flacăra iubirii sau pasiunea, această lună vă poate aduce o veste șoc, în sensul în care se poate reaprinde flacăra. Apărea niște surprize. Pentru alții dintre voi este vorba despre cineva care nu voia să spună adevărul, iar acum persoana respectivă este împinsă pur și simplu de la spate sau viața va face această persoană să spună adevărul. Adevărul iese la suprafață. La nivel de sănătate, atenție că foarte mulți dintre voi, cel mai probabil, refuzați să fiți atenți la corpul vostru. Spuneți că sunteți ocupați, că aveți de lucru. Amânați, amânați, amânați. Iar această lună vă spune să nu amânați. Veți avea tranzite prin casa 6, iar asta este important în legătură cu sănătatea voastră. Să acordați timp și corpului și sănătății și alimentației. Iar asta vă va aduce o stare de bine, o bucurie, o veste pe care sau o informație pe care, în funcție de cum o percepeți, veți putea simți bucurie și un as de cupe, o revenire și cu sănătatea, și emoțional, și financiar. Și mai este ceva de spus aici. Pe zona relațiilor de iubire și dacă sunteți singuri, să știți că nu este totul pierdut și dacă ați trecut printr-o despărțire, să știți că nu este totul pierdut. Se poate întâmpla ceva pentru ca voi să vă împăcați sau se poate întâmpla ceva pentru ca voi să cunoașteți pe cineva mai bun sau pe cineva mai potrivit vouă. Să vedem ce ne spun și talismanele. Atenție la oboseală. Să fiți foarte atenți. Uite, ceva vechi cere încheiere din partea voastră, să lăsați să plece niște lucruri vechi, pentru că ați amânat foarte mult timp să faceți niște lucruri. Aceasta este o lună în care să încheiați tot ceea ce rămăsese acolo pe lista voastră de priorități, fără amânare. Stima de sine care poate crește, primiți și complimente, sunteți și validați, cineva vă laudă, vă recunoaște meritele sau ar trebui să o faceți voi pentru ca și ceilalți să vadă asta. Sunteți respectați pentru munca voastră, apreciați-vă corect. Atenție la alimentație, așa cum am spus, unii dintre voi puteți primi niște invitații la evenimente importante sau ar trebui să vă bucurați și de viață. Uite, poate fi nașterea unui copil sau să mergeți la aniversări. În acest sens,
o cheie, o inițiere, un nou loc de muncă, o casă nouă, ceva nou în casa voastră, o achiziție importantă. Aleg puterea. Vă lipsește stima de sine. Vă raportați foarte mult la ce spun alții, iar această lună vă spune să vă opriți, să nu vă mai raportați la ceilalți, îl aveți pe Pluton pe casa întâi, să vă dați seama cine sunteți, să vă asumați responsabilitatea asupra propriei vieți și să vedeți lumea extrem de obiectiv, pentru că sunteți norocoși. Sunteți norocoși, aveți mereu un as în mânecă, întotdeauna, indiferent prin ce treceți, ajungeți în picioare, ajungeți să vă reveniți. Succes, bani și fericire. Bucurie, lejeritate la nivel financiar. Niște colaborări noi, contracte noi, care sigur că vă ajută să vă reveniți. O karmă mai veche care se încheie. Pentru a termina un ciclu toxic din viața voastră este nevoie să o luați pe drumuri separate. Poate fi un loc de muncă, poate fi o atitudine, poate fi un om din familia voastră, poate fi o relație. Roata care se întoarce în favoarea voastră și Scorpionul. Pluton. Vă ajută acum Pluton să ieșiți la liman, la suprafață. Este un colac de salvare invizibil. Și foarte multă acțiune, un grad de ocupare foarte mare. Veți avea și de lucru, dar va fi și satisfacție pe măsură. Aici avem un rămas bun. Ceva cere încheiere. Atenție la mâncare. De asemenea, aici este importantă relația cu energie masculină din viața voastră, cu o figură paternă sau poate chiar cu tata. Pentru alții dintre voi este nevoie de aliniere. Ceea ce vă doriți voi deja există și nu că deja există, este fix lângă voi. Trebuie doar să vă ridicați și să vedeți și să vreți. Alții dintre voi v-ați afundat foarte tare în rutină și nu mai vedeți alte oportunități. De asemenea, aici există un dezechilibru financiar sau a existat un dezechilibru financiar care se poate remedia, însă vine la pachet cu o lecție de învățat, extrem de importantă lecția. O surpriză. O surpriză. Unii dintre voi veți avea o surpriză majoră. Ceva se încheie. Dacă ori amânați niște lucruri și trebuie să le finalizați, ori ceva se încheie și așa trebuie să fie. Vă bucură, dar vă pune și pe jar. Adică lucrurile v-au ținut ori în tensiune până acum și acum situația se limpezește și se liniștește, ori începe ceva ce vă entuziasmează extrem de mult. Și aveți două opțiuni, cum a apărut aici doi de monede. Ori vă scufundați în viața de până acum, fără să înțelegeți că sunteți cel care decide ce urmează, ori după o perioadă extrem de stresantă, în sfârșit urcați. Ceea ce meritați vine la voi. Ceea ce meriți este pus deoparte, nu te mai stresa. Eu vă mulțumesc foarte mult. Inițialele sunt GAH, TOP și Q. Și vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine oriunde ați fi în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!